Accidentul fatal a avut loc la o altitudine de 2381 de metri, în apropiere de Coblecer. Balocco și un prieten au fost descoperiți de un turist, care a apelat imediat la serviciile locale de urgență. Salvatorii au ajuns la fața locului, cu un elicopter, dar în ciuda manevrelor aplicate, nu le au putut reînvia. Potrivit serviciilor locale de urgență, cele două au fost bătute de fulgere. Mauro Maurino, viceprimarul din Pegelate, a comentat: "Știm bine locul. Atrage mii de turiști. Dar nu a fost niciodată un accident în această severitate." Și Simone Bobbio, de la Alpine Rescue, a adăugat: "Este o zonă expusă pericolelor. Nu există adăposturi sau copaci înalți care ar fi putut descărca fulgere." Bicicletă Balocco. Tatăl său a inventat rețeta italiană Cozonac. Alberto Balocco, poreclit Chimpanetan, a regizat o companie specializată în cofetărie cu 500 de angajați. Anul trecut, compania a avut vânzări de aproximativ 200 de milioane de euro. Raport de recomandări. Cenusă a văzut la televizorul nunții lui George Simion, "Nu mâncați de cor". Compania Balocco a fost fondată în 1927, în Fossano, în nordul Italiei, ca o masă mică de bunicul lui Alberto. Sub conducerea tatălui lui Alberto, Aldo, a considerat inventatorul celebrului panetan, deliciosul cozonac italian, aluatul a devenit o companie celebră. Facebook. Urmați-ne pe Google News. GSP Ro Video. Imaginile ne au șocat deschise gesturi antinaturale realizate de tatăl și antrenorul unui an de 16 ani. Plaite Ro Carmen Iohannis, ritia șoc în fuste prea scurt. Fotografie. Observatorors. Unii proprietari au avut o dezamăgire, alții revândut la prețuri mari. Horoscop 29 august 2022. Echilibrul poate fi o inspirație pentru cei din jurul lor sau pentru stres, în funcție de starea lor. Șoferul News Pro TV a filmat cu o rachetă pe bancheta din spate, în Bistrița, ei bine, asta înseamnă să fii mafie. Fanatic rotăind capul lui San Juan Bautista. Este strict interzis să faci acest lucru în această mare zi de vacanță. Orange Sport, Ro Photo. Poliția a anunțat că a fost deschisă o anchetă.